Salutare lume, bine v-am găsit la un nou episod de survival, de fapt, pe creativ, mapa făcută și PvP, pe scurt. Și să începem. Primul la 5 câștigă. 3, 2, 1 și start. Pus pe scaun. Cat. Și am câștigat. 1-0. Haide, dă-ți pe lângă mine și du-te la locul tău. Ha. Nu. Runda 2. 3, 2, 1 și... Acum, start. Pula mea. 2-0. Da. Ia-ți un pat și puneți-l să dormi acolo. Dacă e. Sparge de aici, dacă. De ce? E ca să dormă, să te dea direct acolo, știi? Să nu mai trebuie să facem. Ha. Și acum runda 3. 3, 2, 1 și... Am câștigat. 3-0. Runda 4. 3, 2, 1 și... Am câștigat. Și acum este 4-0. Dacă câștig această rundă, voi câștiga. Ai ajuns? Da. Acum am ajuns. Runda 5. 3, 2, 1 și start. Am nimerit. Nu mai are multă viață. Îmi pare. Bine, este pe peaceful. Se încarcă viața repede. Headshot. Câștigat. Acum este 4-1. Oh, nu, pare. Rămâi acolo, cămișor. Uite, te culci în patul ăla care e lângă tine. Da, da, da. Unde ești? Sunt acum intru, nu știu. Game mode 1 0. E 4 la 1. 3, 2, 1 și... Și se pare că am câștigat. 5-0. Ne vedem data viitoare.